Într-un interviu acordat pentru Muscel TV, primarul comunei Stoienești Ion Marin vorbește despre realizările din 2021, amintind printre altele despre străzile asfaltate în localitate, pe care le numește de interes local. Pot să spun că în anul 2021 s-a continuat lucrările la canalizare, care sunt în proporție de 80%, să sperăm că în prima parte a verii anului viitor o să fie finalizate și o să dăm în exploatare canalizarea și modernizarea rețelei de apă. Tot anul acesta, în ultima perioadă și nu de mult de o săptămână, am făcut recepția la 7 străzi de interes local, asfaltare, modernizare, deși această stradă din această zonă a fost asfaltată, a fost canalizarea apei fluviale făcută și continuăm și anul viitor pentru modernizarea drumurilor de interes local din localitate. Dar pot să amintesc că ce ne preocupă cel mai mult este drumul județean, care într-o discuție cu președintele Consiliului Județean am ajuns la o concluzie că în parteneria cu dumnealor să modernizăm drumul județean de DG725 care trece prin fața primăriei și să dăm aspect de un centru civic al localității. Să sperăm că anul viitor, spre sfârșit, să fie gata și această lucrare mare și importantă.